ziua, sunt Liviu Popescu și vă prezint analiza zilnică a pieței de astăzi, 13 august, aici la ufxmarkets.com. Bursele de valori din SUA au închis ziua de tranzacționare pe verde după ce raportul bugetar al SUA a arătat o diminuare a deficitului bugetar. Dow Jones a crescut cu 40 de puncte, S&P 500 cu 7, iar Nasdaq cu 6. S&P a atins nivelul de rezistență puternic de $1.403 și este de așteptat să revină la valoarea de $1.390 din nou. Nasdaq se află pe canalul cuprins între nivelul de rezistență de 2720 și nivelul de suport de 2700. În acest moment, indicele se află în vârful canalului și se estimează că va cădea înspre 2700. Dolarul american s-a tranzacționat mixt față de cele de mai multe valute după ce China a prezentat date macroeconomice pozitive. În plus, prețurile de import au înregistrat valori mai scăzute decât era prevăzut, de minus 0,6% față de 0,1%. Bilanțul bugetului federal este mai bun decât estimările de 69,6B față de minus 103B. Pe piața mărfurilor, prețul aurului a rămas la $1.619 per uncie și se continuă tranzacționarea pe un canal cuprins între nivelul de suport de $1.600 și nivelul de rezistență de $1.627. Metalul prețios rămâne bullish, dar dacă străpunge nivelul de rezistență de $1.627, ar putea ajunge la un nou prag de rezistență de $1.640. Țițeiul a închis pe $93,35 pe baril. Tendința rămâne bullish cât timp este tranzacționat peste nivelul de $93 și este estimat că va crește înspre nivelul de rezistență de 93,7. Folosindu-ne de instrumentul Fibonacci din perioada 1 mai-28 iunie, putem vedea că țițeiul își menține nivelul de suport la 92, ceea ce înseamnă un punct de 50%. Euro s-a depreciat față de cele mai multe valute după ce au existat semnale de încetinire a creșterii economice. Producția industrială franceză a înregistrat valori mai scăzute decât era estimat de 0% față de 0,4%. Putem remarca începutul unei tendințe bullish și, potrivit instrumentului Fibonacci, este de așteptat ca euro să crească înspre nivelul de rezistență de 1,2380. Euro ultima valoare 1,2294. Lira sterlină s-a apreciat față de dolar după ce nu a trecut de nivelul de suport de 1,5470. În plus, indicele prețului de producție a rămas neschimbat la 1,3%. Lira sterlină rămâne bullish și ar putea ajunge la un nivel de suport de 1,5770. Lira sterlină, ultima valoare, 1,5670. Dolarul canadian a închis fără schimbări față de dolarul american, după ce indicatorul Employment Change a scăzut cu minus 30,4% față de estimările de 9,6 și rata șomajului se situează la 7,3% față de așteptările de 7,2%. Tendința pentru dolar canadian rămâne bearish, cât timp perechea își menține nivelul de rezistență de 1,0105 și se estimează că va scădea înspre nivelul de suport de 0,9860. Dolar canadian, ultima valoare 0,9910. Asta e tot pentru astăzi, sunt Liviu Popescu și v-am prezentat principalele informații ale pieței valutare aici la ufxmarkets.com.